Și acum o cauți, o identifici, o conectezi și îți ceri acceptul să lucrăm cu Florentina. Am găsit-o. Am găsit un astralul inferior. Orbe că e pe întuneric, oarecum. Nu e un întuneric total, dar merge pe un drum, cum să spun, merge pe un drum. În spatele ei e un fel de tip, e un demon cu pelerină. O duce la recruți, am auzit. Ea merge cu capul în pământ. Nu vede și adineauri, în timp ce făceam protecția, a început să-mi țiuie foarte tare urechea stângă și tot auzeam ceva de genul pericol, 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 nu prea e de tine acolo. Bun, deschizi un ecran, Amalia, stai departe. M-am proiectat deja acolo, sunt acolo, fix în fața ei. Dar pune un ecran, ca să eviți pericolul. Un ecran transparent mare, mare, mare. Dacă nu. Nu poți să vezi? E prea întuneric aici și am coborât deja. Vrei să aprindem o lumină? Departe, ca să vezi? Da, dar nu e de... O văd de văzut, dar nu e de lumină aici, pentru că oricum timpul este foarte în gardă și ceva de genul sunt pe teritoriul lui. Da, ok, hai să continuăm, vedem ce este. Hai, zici și pe urmă. Așa. Întreabă-mă. Ea ține capul în jos. Nu vorbește. El mi-a spus, demonul respectiv, că o duce la recruți. Ce înseamnă recruți? Să-ți dea mai multe detalii. Nu este disponibil să dea mai multe detalii, doar îmi spune că o duce la recruți. Și asta îmi spune pentru că știe că sunt venită acolo datorită fizicului, că altfel am fi stricat oarecum amiciția. De când stă cu ea el? E obligat să răspundă că e în câmpul De foarte multe vieți stă cu ea. De ce? L-a invocat în momentul în care se înneca. L-a mai invocat încă o dată într-o altă viață, în momentul în care casa ei s-a prăbușit. Mi-a arătat niște alunecări de teren, dar cum să spun, alunecările de teren au fost mai multe case care în momentul când s-a produs cu tremurul, tot terenul respectiv e ca și când a picat în apă. De acolo și problemele cu urechile, îmi spune spiritul meu, care le are. Datorită presiunii care a simțit-o. A coborât cu camera, cu tot cum ar veni, a coborât cu casa la o presiune destul de mare și a afectat auzul pe mai multe vieți consecutive, îmi spune spiritul meu. Poate să citească câte vieți ai avut? Aș zice 543. De unde a venit? Ar zice Jupiter, Sirius B, dar ultima oară după Jupiter. Câtă energie a sufletului are acum? Nu pot să-mi dau seama aici. Crezi că e nevoie să te duci acolo sau venim aici cu partea ei fizică și dăm comandă să chemăm contractele ca să-ți fie mai ușor să o scoatem de acolo? În timp ce fac eu un exercițiu cu ea? Ce zice spiritul tău? Care ar fi varianta cea mai bună în cazul ăsta? Ca să nu vreau să mai cobori în frecvențele alea joase. Dacă poate să-ți mai spună ceva despre istoricul ei? Nu îmi dă detalii. Spiritul i-a spus demonului respectiv că suntem aici trimise de partea fizică. Păi da. Și că nu prea are ce, îi spune demonului, că nu prea are ce să facă și că respectiva ne aparține. La care el a spus nicio problemă, dacă i-aș da accept, eu nu mă opun, doar că ea tace. Păi da, dar eu vorbesc cu ea să dea comandă părții subliminale, să-și cheme spiritul și să ceară ajutor, pentru că ea n-a putut până acum singură. Dar voința ei este mare. Mă auzi, Florentina? Mă auzi, da? Așa.
Iubita mea, în gândul tău spui ce zic eu acum. Sau lași să audă mintea ta și dai acceptul să se execute. Rog acum corpul meu să scoată la suprafață toate fricile, toate durerea, toată suferința din toate câmpurile mele pe care am creat-o de-a lungul vieților, din orice timp și spațiu. Și vreau să-mi spui, Florentina, dacă percep ceva că se adună din corpul tău, din câmpurile tale și ies la suprafață. Le aduni, eventual îți imaginezi și mâinile, cum tragi toate aceste energii de frecvență joasă, care te țin cu capul în jos, care te țin neputincioasă, toată neîncrederea, toată neputința. Percep ceva, Florentina? Da. Ce percep, spune-mi? Ies fire ceva din tine? Ies ceva conglomerat de energie? E ca o meduză cu multe picioare, cu multe știre și mi-a cuprins stomacul, pieptul, se zbate, tremură. Bun, pui stop cadru acum, oprești toată această mișcare a lor și rogi spiritul tău să vină în ajutor de oriunde ar fi, pentru că tu dorești acum și aici și de acum încolo să colaborezi cu el, să te sprijine, să-ți ridice frecvența, ca să te poți elibera de această meduză. Dorești să te conectezi cu sursa falsă și să renunți pentru totdeauna cu o sursa pură, iată, m-a făcut și pe mine, și să te deconectezi de sursa falsă în care ai crezut până acum atâtea vieți. Dorește adevărul, repeți, dorește adevărul și doar adevărul. Și ordone acestei meduze să iasă în afara ta. Și hai să vedem, Amalia, dacă s-a întâmplat ceva. A avut ea... Da, a scos-o. Bun. A ars-o spiritul ei. Bun. Și ne-am proiectat aici. Foarte bine. Așa. Nu sunt ei mai puternici ca noi, sufletele din oameni. Hai să vedem acum dacă spiritul ei este aici. A venit. A venit, da. Câtă energie a sufletului mai are ea în corpul fizic actual? Are 57. Bine. Bun. Tocmai de aceea spune spiritul meu că o ducea la recruți, pentru că avea energie și putea fi folosită în serviciul lor. Ea avea energie, drăguța, dar nu știa cum să o folosească și o foloseau ei. Avea energie, dar nu putea să-și folosească pe cont propriu energia, spune spiritul meu, pentru că avea foarte multe frici. Da. Avea foarte multe unde de formă blocatoare. Ce însemna acum să ne spună spiritul la recrutare? Sau cum ai zis, parcă recrutare, nu? La recruți, asta a spus. O ducea într-o zonă în care se aflau, hai să zic, cum îmi arată el, persoane cu energie multă în interior și puteau fi folosiți în serviciul lor sau puteau fi folosiți, îți dau un exemplu cum îmi arată acum. Gata, îi punea în serviciu oamenilor ca să adune și mai multă energie și mai multă energie. Se alătura celuilalt grup care avea energie, culeși tot așa, inconștienți, netreziți, da, dar cu energie multă, care se rugau lor și le dădea energie lor. Sau făceau treabă pentru ei. Da, făceau diferite activități spirituale pentru ei. Da. Încă nu-și regăsiseră adevărul aceștia și se alătura și ea. Am înțeles, foarte bine ai explicat tabloul. Acum, apoi, da. Am făcut camera de lucru. Hai să chemăm entitățile acum, cu toate programele. Florentina, te rog și tu în gândul tău să permiți și să dai voie, ceea ce spun eu acum, să vină toate entitățile pe care le-ai cunoscut și care ți-au
creat scenarii, programe de suferință, programe în jocul acesta, contracte false, incompatibile cu tine și cu voința și cu nevoile tale, să vină absolut toți pe care i-ai întâlnit, toate entitățile, toate creațiile, creaturile care au profitat de energia ta, cu toate contractele, punctele, subpunctele, copiile, hologramele, amprentele, absolut toate, scrise, nescrise, cu conștiente, inconștiente, vrute și nevrute, absolut toate să vină acum când număr până la 3 în fața voastră. Tu ai puterea, Florentina, în corpul tău, doar tu decizi ce să se întâmple. Și tu acum ai decis să te eliberezi de toți acești mâncători de energie, consumatori, paraziți energetici și dorești să te eliberezi și de blocaje și de ei, să-ți recuperezi toată energia și toate valorile tale, calitățile tale, să te vindeci în totalitate. 1, 2, 3. Acum au venit absolut toți cu toate contractele. Iahve, primul om, Horus, Ra, Anubis, Satan și respectivul Parpalac cu pelerină. Ăsta nu era Satan? Sau ce era? Nu era Satan. Dar ce era ăsta? Aș zice, are și el rang, dar nu e atât de superior. E sub Satan, zici, nu? Da. E un demon, parcă, nu? Da. Dar nu face parte din prinț, din duci, din rangurile astea mari. Dar ce era? Executant de o ducea acolo, nu? Nu el o ducea? N-am auzit ce ai zis. Nu el o ducea acolo la recruți? Ba da, dar este un demon. Și o făcea pe cont propriu sau este în prietenie cu ceilalți? E cu Satan. Este sub Satan. Așa, asta ziceam. În visul pe care... zi. El era în visul respectiv. Așa. Și da, avea contacte sexuale cu ea și în fizic. Ce a făcut când ea i-a comandat să plece la altă persoană? S-a dus acolo sau nu? S-a dus și s-a întors după aceea. S-a întors înapoi la ea? A posedat-o și pe aia sau? N-a fost Nu a posedat-o, că n-a fost vorba... Hai, bine să zicem, dar n-a fost vorba de posesie. Pur și simplu... Extragere de energie sexuală? Da, exact, un act sexual cu ea. Am înțeles. După aia s-a întors înapoi la Florentina, da? Da, dar i-a acumulat puțină karmă. De la pentru că ea l-a trimis. Păi da. De asta vreau să avem în vedere și aspectul ăsta, să-și ia energia și de acolo, să-și ceară iertare, să o elibereze pe aia, să taie cordonul cu ea. Florentina, acum îți spui în gând ce zic eu. Curăț cordonul cu această persoană, ai înțeles despre care vorbim, de aceea din vis, pentru tot ce am creat cu gândul, cu vorba, cu fapta, neplăcut la adresa ei, curăț acest cordon, destructurez toată această creație, îmi pare rău, iartă-mă, te iert, anulez, destructurez. Și mai facem noi și la sfârșit o procedură, dar acum ca să-ți dea drum, să-ți recuperezi toată energia de acolo și îi dai toată energia pe care neplăcută, blocatoare, pe care ai preluat-o de la ea atunci când ai trimis demonul către ea ca să scapi tu de el. Nu, eu alchimizează. Așa, mă rog. Contractele sunt pe dezonoare, pe jertfă, pe sacrificiu, pe pierdere, pe stagnare, pe surzenie, pe orbire, pe incapacitatea de a discerne, pe incapacitate emoțională, sacrificiu, tristețe, congestie, compresie, distrugere, teroare, haos interior, rupere, amărăciune, asuprire, iuțenie,
Nu pot să-l reproduc pe ăsta pentru că e și oricum e șters. Sardenie, dar nu mi-l conturează bine. Ci jertfă. Bun. Le ardem și după aia mai vedem punctele. Că n-am niciunul pentru acest moment, n-am niciun punct, m-am uitat. Așa. Am început să le arunci în foc. Bun. Dai comandă, Florentina, și tu să ardă toate aceste contracte pentru totdeauna, absolut toate, din scoarță în scoarță, acum și aici, pe frecvența corespunzătoare, și tu în acest moment îți recuperezi toată energia, Florentina. Spiritul tău știe cum să o purifice, să ți-o aducă înapoi, să o așeze la locul ei de unde a plecat și să-ți înmulțești energie astfel încât apoi să te poți curăța și elibera de toate blocajele, traumele, amintirile din trecut, energiile blocatoare, să ardă absolut toate. Bun. Inclusiv se destructurează ritualurile de botez, de cununie. Așa. Din toate timpurile și spațiile, ale copiilor, nepoților, tot ce a botezat, a cunuat. Percep că îi spune lui Satan să destructureze și toate ritualurile oculte care le-a făcut sub îndrumarea lui. Bun, prin simpla ei voință, că refuză să mai colaboreze cu el, se execută, da? Da. Foarte bine. Deci puterea omului, sufletului care ocupă omul, este totală, deplină asupra corpului lui. Să înțelegem asta. Că tot ce ne dorim se realizează în corpul nostru, în câmpul nostru. Da, bine, în cazul de față mai mult spiritele lucrează. Datorită spiritelor se lucrează, pentru că nu o percep atât de activă, hotărâtă, să zic așa. Gata. Da, a fost prinsă în programe vechi, obișnuită să se roage la alții, neobișnuită cu puterea ei. Da. Acum, hai să vedem că poate apare, că s-au ars contractele, apare și informația cu de ce a venit pe Terra. Voluntar a venit pe Terra. Pentru? Ca să ia parte la ascensiunea planetei. Ascensiune planetară, a spus spiritul ei. A reușit în vreo viață să ajute ridicarea frecvenței planetei Pământ? Da, în mai multe vieți, inclusiv în asta, spune spiritul ei. Doar că în asta este insesizabil, dar pic cu pic se face mare. Adică un pic de la ea, un pic de la tine, un pic de la mine, un pic de la ăla, susținem. Deci merită sacrificiile astea, înțeleg. Dacă și când mai avem un pic, dacă și când mai avem un pic de energie, ajută Pământul, de asta vin sufletele drăguțele, hă? De ce râde? Acum a râs când ai spus tu că merită sacrificiu, că parcă ceva de genul, spiritul meu a zis, asta nu e Ioana, știi? Și a început să râdă. Dacă eu sunt mai pe invers. Da. Nu toate vin, spiritul ei spune că nu toate vin voluntare pentru planetă. Majoritatea vin voluntare pentru ceilalți umani, pentru celelalte suflete. Da, să le ajute, să le deschidă ochii, să conștientizeze, să se întoarcă la ele. Sau pur și simplu să le susțină vibrațional sau frecvențial. Muncă grea pe Pământ. Muncă grea sufletelor pe Pământ. Anulez. Bun, unde a rămas? Hai să vedem ce mai are de făcut. A ars toate contractele, au plecat toți? Bun, hai scanare, să vedem ce au lăsat în corp, să-i curățăm tot. Are o tichie pe cap, zici că e o cască de aia de motocicliști. Nu vede sau vede în ceață, nu aude, nu se poate concentra.
Da, Îi bruiaj. provoacă confuzie, îi provoacă bruiaj, îi provoacă amețeală, îi provoacă neclaritate în vedere, neclaritate în a discerne. Iar asta cu urechile, să mă uit puțin. Îi percep timpanele foarte, foarte îngroșate. E ca și când, datorită căștii care o are pe cap, cum îi zic, ok, ăsta tot e un implant, dar s-a străduit foarte mult să-și, cum îi zice, nu să-și asezoneze, să-și potrivească auzul prin casca asta. Să-și adapteze auzul la cască. Corect. Aha. Corect. Da, dar ceva de genul după cască. Cât adică efort a depus, draga, de ea. Era conștientă că are casca și s-a străduit cât a putut să străbată dincolo de ea. Corect. Corect. Tocmai de aceea e ca și când mai întâi îți vede buzele mișcând și aude în reluare, văd. Sunetul ajunge la ea oarecum în valuri și de cele mai multe ori ea nu captează valurile respective și de cele mai multe ori parcă trece pe lângă ea, știi? Pierde informații. Da, destul de greu. Da. Acum eu de jos după ochi și aici în față, la fel, casca e fumurie. Asta și mirosul îl modifică. Conectată la calculatorul central. Alt motiv de a-i provoca dureri de spate, alt motiv de a-i provoca dureri de ceafă, dureri de cap, dureri de tâmple, bruiaj auditiv. Inclusiv mâncărimea care o avea la urechi și în ceafă, datorită implantului ăstuia era, unde era colegată. Îi se șterg urmele ăstuia din spatele ei, adică avea un culcuș destul de zdravăn, de acolo și durerea care o are de mijloc, pentru că toată greutatea o apăsa în jos. Da. Îi scoate un sigiliu de sacrificiu și de jertfă, are legătură cu inima, cu stomacul și cu toracele. De acolo imposibilitatea de a respira câteodată, de acolo nevoia de a depune efort mai mult. De acolo percep inclusiv arsurile și grețurile care le avea câteodată, inclusiv balonările tot de aici vin. Energie foarte multă stagnantă la toate încheieturile, dar predominant gât, chakra gâtului, umeri, coate, palme, șolduri, spate, nu mai zic, genunchi stâng, degete de la picioare, toate. Îi scoate din rinichiul drept, îi scoate un implant în formă de păstaie. Fără niciun rezultat. Exact asta aud când l-a scos spiritul meu. Adică? Toate planurile care și le-a făcut și a zis gata, asta e, n-a dus la niciun rezultat. Până acum n-a avut rezultate din cauza acestui implant. Orice plan își făcea, nu avea rezultate. Relațional, financiar, sănătate, diagnostice medicale, case, avere, tot fără niciun rezultat. Adică stagnat tot timpul.
De la splină îi mai scoate un implant. Viața. Tot îmi vine să zic că parcă splina ei e fierea și invers. Știi? În sensul că îi... Au rolurile inversate, vrei să zici? Pot să vorbesc. Da, Nu am fierea. Nu am fierea. De asta are Sunt confuz. operată, nu am fierea. Da, mulțumim, Florentina. De asta a văzut Maria confuzia asta. Adică nu ai fierea. De splina a preluat sarcina fierei, Amalia. Corect. Da, deci de asta tot îmi venea să spun că îi simt splina foarte amară și parcă nu le vedeam, adică parcă splina era ambele și... Avea roluri duble. Bun, ficatul face și el ce face, dar splina înseamnă în cazul ăsta muncește mai mult după ce scoatem fierea. Se pare, nu? E caz individual la ea, spune spiritul. Nu e general. Spune spiritul meu, pentru că în mod normal ea are amprentă, acum uitându-mă mai bine, are amprentă de fiere în energetic. Dar este o amprentă, cum să spun, insesizabilă, este o amprentă ca o virguliță. E micuță, slăbuță. Ficatul îl percep foarte obosit, dar cum să spun, obosit nu neapărat că a preluat funcțiile corpului, cât obosit de greutatea și chinul vieților, al vieții. Suferințelor, că a avut multe suferințe încă din copilărie și în viața asta, da. Scoatem tot, curățăm ficatul, filtrăm, eventual sângele, Amalia, că se pare că are mare nevoie să-și curețe. Să-i ajutăm ficatul să filtreze sângele și aruncăm sita cu reziduri în focul purificator să se destructureze acum pentru totdeauna, să-i rămână sângele curat. Foarte mulți calculi biliari, foarte mulți calculi pietrificați pe peste tot. Și e ca și când sângele îl transporta de acolo până acolo. De acolo și lipsa oxigenării foarte proeminente și foarte eficace în tot corpul. De acolo parcă nici sinapsele neuronale nu se hrăneau cu oxigen. Nu se hrăneau atât de bine, da, și nu puteau să se dezvolte. Da, aveau o lipsă mare de oxigen în cazul ăsta. Și gândirea incoerentă, vorbirea, tot din cauza asta. Chakra rădăcină, chakra sacrală, ei le curățăm. Erau puțin nealiniate. Chakrele. Deci culorile nu le percep. Roșu și orange ăsta foarte spălăcite. Chakra sexuală foarte împrăștiată, iar chakra rădăcină foarte mică, foarte stagnată, ca un boboc. Ca un boboc de boboc. Foarte dezvoltată și împrăștiată și chakra gâtului. Destul de stagnată și stagnantă chakra cel de-al treilea ochi și chakra coroană. Da. Curățate și echilibrate. E 7 avorturi. 2, 5, 6, 7. Fiși din viețile trecute? Nerezolvate? Scumulate. Scumulate și repetate, spune spiritul ei. Cumulate și repetate. Da, cumulate și repetate. Unele dintre avorturi le-a făcut și în alte vieți, le-a făcut și în viața asta. Tocmai de aceea sunt cumulate și repetate. 2 fetuși în câmpul ei. Unul ține pe genunchiul stâng,
unul ține pe zona coccisului, așa e prins de ea. De acolo și congestia care o simte sub burtă câteodată, gen în zona ovarelor. De acolo și senzația de nervozitate inexplicabilă. De acolo și senzația de oboseală la fel, inexplicabilă, ceva de genul, băi, de-abia am dormit, a trecut o oră, iar mă culc, dar de ce mi-e somn? Știi că, în mod normal, eu nu dorm. Da. Tot aud nuci. Nu mă întreba că nu mi se dă explicație când cer de ce nuci. Nuci. Unde ești? În ce zonă ești? Adică? Cu scanarea, în ce zonă ești? Tot la copil sunt. Ești n-ai că tăia legăturile cu ei. Încă n-am tăiat, nu, pentru că ți-am zis, în momentul când am vrut să curăț și să tai legăturile, să tai cordoanele, să îi eliberez, tot am auzit, când am zis eu de pofta aia de somn, de nervozitate inexplicabilă, am mai auzit și cuvântul nuci. Ia vezi, în ce scenă din trecutul ei a fost obligată să avorteze copiii? A muncit în grădină, pe câmp, a făcut ceva efort, a cărat, s-a plecat, a cules? A furat. A furat și a mâncat nuci, a furat nuci. Îmi este imposibil să cred că ea în viața asta nu are ceva cu nucile. Mi-e imposibil să cred chestia asta. În ce sens? Orică îi plac prea mult, orică poftește la ele și n-are de unde să le mănânce, orică le urăște, are o chestie cu nucile. Florentina, ai ceva? Le iubesc. Le iubești? Îți plac nucile? Le iubesc nucile. Am înțeles, ai o slăbiciune deosebită. Am nuc plantat aici, în grădină, la bloc. Nu stau fără nuci în casă. Ok. Deci ea, când era gravidă, a furat nuci pentru că îi plăceau foarte mult, ceva de genul ăsta? Nu în viața asta, în alte vieți? Asta am văzut-o. Bun, trecem mai departe. A vrut să-ți transmită. Acum ta e... Da, gravidă. Gravidă pentru că pofta îi vine de la copil, e pofta, e plăcerea copilului. De asta îi plac ei nucile, că e plăcerea copilului. Hai că am dezlegat enigma. Da, e plăcerea copilului. Bine. Dezlegăm, curățăm, eliberăm, tăiem cordoanele, trimitem acolo unde este locul cel mai bun. Pleacă împreună. Copiii? S-au luat de mână copiii, da. Ambele sunt fete. Cea care stătea pe rinichi ei, pe zona coccisului ei, prins așa de ea, în momentul când am terminat de dat informațiile și am curățat cordoanele cu ei, s-a desprins, s-a plecat și și-a luat sora de mână și am auzit-o spunând: hai, sora mea, e timp să mergem. Bun. S-au curățat energiile, acum sunt libere. Și emoțiile. Mai departe. Acum mai curăță și îi reface puțin zona genitală. Încă erau amprentele demonului respectiv acolo. De acolo și senzația de usturime, câteodată senzația de mâncărime, senzația de prea mult lichid, senzația de rece, senzația de prea cald. Genunchiul ăsta stâng îl percep mai mărit, mai bine, tot piciorul ăsta e negru, dar genunchiul ăsta arată cam ca un genunchi din ăla de... Pare genunchi de elefant?
Dar nu e cărnos, e doar mare. Nu stâncos, osos. Și nu prea îi percep lichid din ăsta și nici cartilagiu în interior nu prea îi percep atât de... E ca și când începe să scârție, începe să frece în gol. Sistemul imunitar destul de slăbit îl percep. Destul de slăbit, dar nu e gen iremediabil sau să zici că, vezi, domnule, e vreo boală autoimună. Nu. Este slăbit datorită neoxigenării suficiente a sângelui. Da. Și dacă mă întreb pe mine, cred că i-aș asocia puțin negul ăsta cu HPV-ul. Bun, din trecut, amprente ale suferințelor, accidentelor din trecut, curățăm, ștergem, anihilăm, ardem. Negola, da? rezecă. Oricum, să știi că degetele de la piciorul stâng le-a avut și tăiate într-o viață anterioară. Dar nu mi-arată, adică o percep fără degetele de la piciorul respectiv total tăiate. La piciorul stâng, da. La stângul. De acolo și pierderea echilibrului câteodată, de acolo și chestia asta, o percep câteodată că se împiedică, dar cum să spun, o văd călcând cu piciorul stâng, dar parcă nu-l simte câteodată, parcă e amorțit, parcă își pierde echilibru. Și mama. Așa. Mama. Instabilitatea neprimită de la mama. De acolo și amorțeala pe partea stângă predominantă care o are. Gata. Dar în general piciorul stâng ține de relația cu mama, zice, nu? La toate persoanele sau la unele nu e regulă? Nu vorbește neapărat individual, spune spiritul meu. Depinde foarte mult și de... vorbim de mai mulți indivizi, aici spune spiritul meu, dar acum depinde și de fiecare corp în parte, că în mod normal, da, stânga ține de mama, emoționalul, dreapta ține de tata. Dar sunt anumite persoane care au polaritate inversată și e total invers, sau sunt persoane care țin, cum să spun, depinde unde are loc să le depoziteze și depinde cu ce asociază. Bun. De exemplu, mi-arată un bărbat care vine la tine și te ceartă și te ceartă cu aceleași vorbe și cu aceeași tonație ca mama, da? Ținând cont că e bărbat, ar trebui să le depozitezi pe dreapta, trauma respectivă, cearta respectivă, rușinea respectivă. Dar ținând cont că tu deja asociezi cu cuvintele și cu tonația mamei tale, le bași pe stânga. Le bași tot acolo, se atrag frecvențele. Corect. Și în cazul bărbaților, se depune altfel sau tot așa? Că știu că la la bărbați ar trebui să fie la invers. fel, mi-arată. Da, și bărbații tot așa acumulează pe stânga energia feminină, pe stânga dezechilibrele energiei masculine. Corect, dar spiritul meu spune exact așa, depinde de fiecare corp în parte cum asociază, pentru că noi funcționăm foarte mult pe asocieri. Bun. Gata, scanarea. Deconectarea de la egregoare, conștiințe colective, astrale inferioare, entități și câmpurile lor. Da. Liniile de potențial de suferință. Și avem aici un punct. Doar de suferință.
să curețe toate proiecțiile care în mod inconștient le-a creat acolo, să lumineze, să-și aducă atenția acolo, intenția, și să-ți propui acum, Florentina, să renunți la fumat și la cafea. Acum că s-a curățat linia ta de potențial, te rog să-ți propui acolo tot ceea ce-ți dorești. Sănătate totală, perfectă și permanentă pentru corpul tău, corpurile tale, în mod deosebit, și echilibrăm și emisferele amale acum. Hrănim un pic sistemul neuronal și urechile, aducem o frecvență corespunzătoare, reorganizări. Putem să aducem acum la împământare. Bun. Deocamdată îți propui acum, da. Ca și unde de formă îi scoate foarte mult golul lăsat de mama. Asociază țigarea cu înțărcatul prematur, îmi spune spiritul ei. Ai fost înțărcată prematur, Florentina? Sau nu știu? Știu că la 9 luni. Ok. Probabil că mai vroia încă, de obicei pe la 1 an și ceva înainte să înțărcau copii. Bun. Deci din cauza asta fumea. Bun, să spui intenția să scapi de fumat și scoate-i undele de formă și după aia îi facem restul. Da. Asta mă uitam, că nu-i scoate decât rezistența la schimbare, frica, durerea, pierderea, sacrificiu. Fricile toate. Da. Dacă mai are. Neputința o scoate, supărarea, agresivitatea, confuzia, tristețea și compasiunea excesivă. Le-a scos după peste tot. Mila. Nu. Nu-i mai scoate, mi-a tras... Bun, a scos bine, a scos ce a fost mai greu și mai important. După peste tot le-a scos. De peste tot, super. Atât a fost pregătită să dea drumul, să înțeleagă. Ca să știi, Florentina. Bun. S-a deconectat de la... Vii. S-a deconectat de la conștiințe colective astrale inferioare. Da, prima dată. Bun. Hai să chemăm pe fata ei, actualul soț, un frate care trăiește, și toate persoanele le chemi, Florentina, din viața ta pe care le-ai cunoscut de când te-ai născut până în clipa de față, să-ți faci procesul de eliberare cu ei, să le dai energia pe care le-ai luat-o, să le iei energia pe care le-ai dat-o, o curățați și o aduceți înapoi, spunând: vă iert, mă iert, vă accept, mă accept, acum pentru totdeauna, curăț toate cordoanele cu voi pe care v-am trimis, orice creație neplăcută, cu gândul, cu vorba și cu fapta, din toate timpurile și spațiile, tuturor persoanelor în viață pe care le-am întâlnit de când m-am născut până în clipa de față, și cureți acum pentru totdeauna toate aceste cordoane. Ce? Ea a zis că și eliberează, le-a și trimis informații după ce a curățat pe cordoane, toți 3 karmici, dar percep că s-a echilibrat s-a echilibrat karma între ei, adică, cum să spun, soțul mi-a arătat cât de departe și cu spatele a fost, și dintr-o dată când ea a început să lucreze cu ea, el a început să se întoarcă cu fața și să se apropie foarte, foarte, foarte mult de ea. Și fata o percep foarte ok, doar că schimbare de egregoare îmi vine când mă uit la ea. E ca și când a ieșit din egregorul familiei ei, și a intrat într-un alt egregor cu alte concepții, cu alte... există respect între ele.
Odată echilibrată karma total între ele, a rămas respectul și respectul. Colaborare armonioasă cât de cât între ele, da? Corect. Are un nepoțel de 10 ani care și-a fracturat laba piciorului stâng. Chiar după ce i-a aruncat toate rugăciunile, toate Biblia, toate cărțile, toate icoanele, toate astea. Are vreo legătură? Consideră că a fost pedepsită de cineva sau ceva? Puțină încălcare de liber arbitru aș vedea eu aici, la cum îmi arată. Pentru că în momentul când ai citit asta, eu am văzut-o pe Florentina făcând chestiile astea la el. Nu, după ce a aruncat din casa ei, nepoțelul a avut problema asta. Nepoțelul nu era la ea în casă. Nu văd vezi nicio legătură. A încălcat ea liberul arbitru, dar al soțului. Ai văzut bine ce ai văzut, pentru că i-a ordonat soțului să scoată toate icoanele, și pe ale lui și pe ale ei. În ziua în care, înțelegi? Și după aia și-a rupt băiețelul piciorul. Înțelegi? Liberul arbitru? Acum am înțeles, da, uite. Da. Deci trebuia să scoată pe ale ei și pe el să-l convingă să le scoată el singur. Că așa mi-a povestit că atunci când a conștientizat cât de rău îi fac astea, l-a strigat pe soț și într-un fel de hotărâre pentru amândoi i-a spus să le arunce pe toate. Adică decizia luată doar de ea. Și el nedumerit, dar ce s-a întâmplat? Ce ai în dimineața asta? Și a avut ea așa după ce, după niște acțiuni de-ale ei. Copilul a fost afectat prin câmpul morfic al familiei, cum ar veni, cu toate... A lovit-o prin ea, adică, corect. Nu trebuie să fie vinovată, dar... Corect, dar nici mama nu o percep atât de deschisă în protecții, încât să-l protejeze foarte bine. Copilul este în câmpul mamei, dar parcă nici mama nu se protejează atât de bine. Au fost atinse, da, probabil, prin decizia ei. Deci, atenție, Florentina, când iei decizii, o iei doar pentru tine, în numele tău. Nu comanzi și altora să facă ce crezi tu că e bine. Întâi îi convingi pe ei să facă și după aia, dacă vor, o fac ei. A fost la o masioză și după ce a plecat de la ea, s-a trezit cu o durere puternică în numărul drept și în toată mâna dreaptă. N-a avut putere, forță în degete, nu putea să țină nici lingura. A afectat-o? Ea avea oricum demonul respectiv în spate și cu ea. Și acolo bănuiesc că a fost o oarecare discuție, în urma unei discuții. Orică Florentina nu, orică Florentina a vrut să o convingă pe respectiva de ceva și după respectiva văd că a fost atacată. Dar ceva de genul nici demonul nu i-a convenit și ăla i-a cam ars vreo două peste ceafă. Da, uite, zice, fiica mea a fost mai închisă în comunicare, dar acum refuză să ceară ajutor tuturor. Lucru care îi provoacă mari dureri de mijloc și a făcut artroză, iar acum, mai recent, vede alb pentru câteva momente și amețeli. Deci are și ea de lucru cu ea, fiica. Este încăpățânată și respinge tot. Da, ai descris-o bine. Da, nu se protejează, nu are nicio treabă. Zice, cum o pot ajuta? Nu poate ajuta. Să-i trimite acum pe cordon informații Florentina, să-și caute în adâncul sufletului ei ajutorul, cu puterea ei, cu voința ei, cu libertatea ei, să-și cheme spiritul, să o ajute, să o dea sfaturi, să o comunice cu el, să o ridice vibrațional, să o protejeze, așa, să-i deschidă inima, tot ce vrei tu, uite. Bun. Nu cooperează, în fine. Informația a primit-o. Bun. I-a trimis operația, mai mult să nu faci, Florentina, că iar încalci liberul arbitru. Bun. Fratele mic, așa, asta e la morți. Bun. Cam atâta. Le taie.
Bun, le taie și acum să mergem la transgenerațional, să-i cheme pe toți, că avem aici câteva puncte. Fratele și părinții principali îi percep. Dar mama eu percep foarte serioasă, te privește de sus, tăioasă, bățoasă. Nu e o prezență prea plăcută. Așa era Florentina, aspră, așa, Da, mai și cu nasul pe sus, cum zicem noi? Considera că e foarte dreaptă, foarte corectă, n-a greșit cu nimic, dar drăcuia și blestema pe oricine, orice, oricând. Iar pe tată îl văd în spatele ei, spre spatele ei, după ea oricum. Nu percep să aibă o relație prea ok nici cu fratele. Fratele îl văd la distanță de ei și, cum să spun, tatăl îl privește pe frate. Mama se uită fix la noi, așa, stă mai într-o parte, așa, știi? Și ți-am zis, da, are postura asta de tăioasă, bățoasă, arogantă, știi? Fratele cel mic a murit la 48 de ani de cancer, laringofaringian. La mine în casă, după ce am făcut prima doză de morfină și încă mă simt vinovată de moartea lui. L-a ajutat. Deci te-ai simțit degeaba vinovată, că, iată. Spune că i-a luat semnificativ din durere, da. Chiar l-a ajutat și chiar îi mulțumește pentru chestia asta. Super. Terapiile Theta Healing, inforenergetică, dacă au ajutat-o sau ce s-a întâmplat acolo? A fost o experiență din care și-a luat niște lecții bine meritate și speră spiritul ei învățate. A făcut și constelații familiare. Da, și la fiecare a căpăcit-o demonul. Oricum se simțea rău. O percep că nu mi-arată exact după care, dar sigur după 2 s-a simțit rău, pentru că în momentul când s-a dus, s-a dat conectarea ei la niște reptilieni și atunci, cum să spun, percep că aproape i s-a provocat un fel de leșin de către demonul respectiv, doar să întrerupă conexiunea, adică ceva de genul să nu îi mai hrănească și pe ea să rămână doar lui. Dacă n-au fost leșinuri, sigur au fost grețuri, oricum s-a simțit rău. Nu i-a fost prea bine. După ele. Și apoi a făcut 2 regresii. Uite, nici nu mi-a spus de asta, acum citesc, dar nu comentăm. Deci după 2 regresii ea mai avea ce avea. Mergem mai departe. Zice, după ce a făcut radiestezie și radionică, a simțit nevoia să arunce icoanele și a ordonat soțului să le arunce. Bun. Da, pentru că aici la regresii percep telepatul pe trepte mici, deci nu prea avea ce să vadă, iar la radionică și la radiestezie ce a ajutat-o foarte mult este că a pus ea osul la treabă, n-a mai muncit altul pentru ea. Și a conștientizat anumite. Corect. Și a conștientizat treptat, a practicat, a învățat, a conștientizat treptat. Adică învățarea treptată e pas sigur, spune spiritul ei. O parte din icoane le-a dus la biserică, o parte le-a ars fata și a avut accident rutier la 2 zile după. Iar eu, după ce le-am ars toate cărțile, rugăciunile, Biblia, am căzut și m-am lovit la coccis, iar nepoțelul și-a rupt laba piciorului. Da. Deci au fost loviturile, atacurile entităților și demonului pe care le avea. Bun, gata, ai scăpat de ele, Florentina. S-a curățat cordoanele și cu transgeneraționalul, acum cicatrizează în urma lor. Da, se vede că n-am mesaje de transmis. Bine. Bun, când îi facem conexiunea, băgăm frecvențe pentru urechi și emisfere, ca să întărim un pic vindecarea. Adică acum?
Bun, conexiunea cu energia pură a Pământului, în timp ce eu fac cu ea, tu trimiți frecvențele alea, cum știi tu. Florentina, îți imaginezi din centrul tălpilor tale două fascicule de energie care cresc, se adâncesc până în centrul Pământului și te conectezi acum, Florentina, cu energia pură a Pământului. Cu acea sferă luminoasă îți imaginezi că te umple de această energie, de puterea Pământului, de magnetismul, de hrană, de stabilitate. Mulțumești cu recunoștință pentru susținere și te îmbraci în această energie până în creștetul capului. Îți umpli toate celulele și toate câmpurile tale cu această frecvență și te simți luminoasă, puternică, stabilă, hotărâtă. Acum, din centrul capului, te conectezi cu sursa pură și conștiința universală de unde ai venit pe frecvența acestei energii curate și iubitoare, de iubire necondiționată, după cum e sursa și conștiința universală, cauți matricea originală. Îți amintești toate valorile și capacitățile tale, toată puterea ta, libertatea ta. Te întorci înapoi în corpul tău și activezi toate memoriile și puterea inimii. Accepti și integrezi energia masculină cu energia feminină. Ce simți, Florentina, când faci asta? Percepi ceva? Că O căldură. Tu ești senzitivă, am văzut, da? Așa? O căldură foarte puternică. Simt o lumină, unde de lumină galbenă, roșii, grena, care mă străbat tot corpul. Și pe parcă sunt despicată în două. S-a echilibrat energia masculină cu energia feminină? Florentina, ce simți? Așa, zi. Deci, parcă sunt din capul pieptului până din jos de burtă, parcă sunt tăiată în două. Permite corpului tău. Simt o ușoară usturime. Unde? Mă simt foarte, foarte bine. Unde simți multă lumină. Unde simți usturime, Florentina? Poftim? Unde simți usturime? Din capul pieptului până centri. Până jos, până aproape de, cum să zic, până jos sub burtă. Până la pubis, acolo, da? Până... Ca și cum aș fi tăiată în două. Și simt și un pic de răcoare și un pic de căldură. Bun, permite să se lucreze, Florentina, să curgă energia până la armonizarea totală a chakrelor în corpul tău, să se lucreze, dă voie energiei din tine să se așeze, să se echilibreze și să-ți vindece și corpul fizic în ritmul în care corpul tău acceptă și poate, în condiții optime pentru tot corpul tău. S-a făcut și la cap, Amalia? Da, la urechi. La urechi. Foarte bine. Ai zis că te simți bine, Florentina? Da. Ești liniștită? Ești fericită? Ești mai ușoară? Cum? Cum ești? Respir ușor, dar simt o vibrație în tot corpul și simt parcă sângele circulă foarte puternic, simt cum se lucrează, simt vibrație. Super. La ceafă, pe partea stângă a capului, cu ochii. S-a curățat și sângele și acum circulă
Oxigenul mai e bine, o respiri mai ușor. Sângele a luat un pic de viteză. Gata. Bine. Integrarea celor... Da, integrarea celor trei părți. N-am făcut-o, suflet, spirit, minte, că am vrut întâi să văd așa. Acum, curățarea casei. Cu cine locuiești în casă, Florentina? Da, afară de soțul tău, mai locuiești cu cineva? Doar cu soțul și fratele vine o dată pe lună, câteva zile. Ok, curățăm casa. Vezi dacă mai ai spații, ceva personale, mașină personală, garaj, curte, ceva? Mai este casa pentru care ne judecăm, casa lui tata. Deci e casa noastră. Da, casa părinților. Și mai am o cotă de la soțul la Techirghiol, care este pe numele meu. Așa. Eu plătesc totul. Merge. Roagă sufletul, spiritul tău să meargă acolo, să curețe tot spațiul tău, toate lucrurile tale, tot ceea ce ți aparține ție, Florentina, să curețe cu vibrația înaltă în care ești acum, să închidă orice portal, dacă mai există pe undeva, Amalia. Din fiecare i-a închis câte un portal și a sigilat. Gata? Așa, hai să vedem dacă mai are ceva de spus. Acum percep robinetul abundenței că era strâmtorată, s-a dilatat, dar cum să spun, s-a dilatat tot. Nu doar zona unde curge, tot. Ce mai recomandă spiritul? Să-și dea voie. Să-și dea voie să înainteze, să-și dea voie să experimenteze, să-și dea voie să facă tot ce o face fericită și să nu mai fie impunătoare în fața celorlalți. Să nu-și mai impună adevărul. E ok, trebuie să înțeleagă că fiecare au lecțiile lor. E bine, a început cu pași mărunți, dar e bine și e înspre bine. Și să nu se mai critique, să nu mai fie indulgentă și nemulțumită cu ea și de ea. Să-și ofere laude mai des. Adică să fie mai indulgentă cu ea. Da, să se accepte mai ușor, cu încredere și acceptare, în primul rând față de tine, Florentina, și lasă-i pe alții că fiecare are lecțiile lui, are contractele lor, au încărcătura lor, nu poți tu să iei. Că dacă intervii, te lovesc agresorii lor, entitățile lor. Bine, cât la sută s-a recuperat energia sufletului? 100%. Conștientizare cât are? 86%. Metabolizare? Câte zile? 8 zile. Bine, mai ai întrebări? N-am terminat, Florentina. Dacă mai ai vreo întrebare sau vreo nelămurire, ai înțeles tot despre ce e vorba? Vroiam să-mi simt sufletul. Bine că mi-ai zis. Spiritul. Vreau bravo. să simt spiritul. Hai, l-am chemat. Așa. În câteva rânduri, dar nu sunt sigură. Hai, cheamă-l și acum, că să vadă Amalia. Cunoscut. Hai, cheamă-l acum, te rog frumos, Florentina. Spune să te atingă în acest moment pe o parte a corpului tău, că vrei să-l percepi, să-l simți, chiar și ca o adiere, ca o atingere, cât de suav ar fi, să-l simți adevărat. Corpul tău acum e într-o continuă mișcare, corpul energetic, dar dorești să-l percepi. Ai perceput ceva, Florentina? Cred că m-a luat de coate, m-a luat în brațe de coate, nu știu cum.
A luat-o în brațe și și-a pus capul el pe partea stângă a ei, între gât și cap. O ultimă întrebare, Amalia. Vezi ce spune spiritul ei. Dacă primul soț a fost karmic, a murit în 2003 în accident de mașină, deoarece doar lângă el s-a simțit bine. Eu am înțeles de ce, da? A fost foarte karmic. Și-a încheiat karma atunci sau nu? După ce și-a încheiat-o, el a plecat. Bun, ăsta a fost ultimul punct. Dacă ne dai acceptul de publicare, Florentina, și închidem. Da. Mulțumim Da, frumos. Da, mulțumesc. Acum, vă deconectați de tot și de toate, închidem toate portalele, toate legăturile, ștergem tot ce am văzut și am auzit în această sesiune.